paranteză deschisă, paranteză închisă, paranteză deschisă, paranteză închisă, paranteză deschisă. Futu-ți morții, mătii, băga mea și pula morții, mătii, futu-ți rasta, mătii. Dacă 2 plus 2 face 4, 2 ori 4, 2 ori 2 tot 4 face? Nu, nu, chiar, e nesimțire curată, ești nesimțire curată. Bă, ia de aici. Dulce, acrișor și ceva fermecător. Iată ingredientele alese pentru a crea fetițele perfecte. Dar profesorul Lutonium a adăugat din greșeală încă un element. Elementul... Secretul gustului. Așa au apărut fetițele Powerpuff, folosindu-și superputerile, Blossom, Bubbles și Buttercup și-au dedicat viața luptei împotriva forțelor răului. Un șofer a stabilit un nou record de viteză pentru acest an în România. Bărbatul de 37 de ani din București a mers cu 254 de km la oră pe autostrada Sibiu-Deva la volanul unui Lamborghini. Girl înseamnă ștoarfă. Girl înseamnă ștoarfă.